Dragilor, mulțumim doamnei managere că mi-a fost iarăși aproape la deschiderea acestui restaurant, ce a fost cu o deschidere amânată, dar treaba s-a făcut. Restaurantul s-a făcut în proporție de 95%, e făcut. Haideți să îl vedeți, după cum vedeți aici e full tot centru. Am afirmit. Tofon bătiznat Tofon. Iată, ce frumos am pus aici, am făcut, am dat banii pe asta. Inventor of the famous star. Am dat banii pe asta. Ai frumos. Popcorn, pan, miere, string, pan, pestoiul vine aici mai des, mai bun ceva. Pe el niște capaci mai avem de reglat, bărie, chestia, și tot avem lobster, o răbel de spaghetti, o făcut kebabul, chestia, bineînțeles, restobar radio, și aici e aua. Mersi din suflet pentru toată susținerea. Îmi pare, I'm sorry că n-am putut să deschid. Mai avem terasa să vă amenajat. S-a învăruit-o frumos, am prospătat tot, mai avem terasa să fie amenajat, dar acum nu ne mai forțăm. Topul de pe lume. Doamne ajută la toată lumea și vă anunțăm în curând când facem deschiderea cea mare. Mult așteptat. Descarcă Salbank, folosește codul de recomandare lui Pescobar, au, au, au și vin șutele.